Bună seara! Bine venit la altă moabeti cu Madrăm Cafi Joy. Azi mi hrsesc multul că l-am oaspi George Piștereanu. George este actor de filmu, de teatru, de televizie și știu că sigur mulți de voi l-au văzut, că este tu filmul Ioan da voi să șurea șuiuri, că este tu filmul Loverboy, că este la televizie tu serialul Vlad, sigur aveți văzut de George. Și pining șata carieră ți a câță sușadară tu domenia lui de teatru, de film, de actorie. George are și multi mirachi, multi hobby-uri și va zburască de toate esti și George este șarmân, nu știu câtă lume știa, ei nu știa, așa că vă să drămă este moabeti permânești și vreau să zic al George Ghinivini, care să nu avem vreo problemă de conexiune, nu știu desi George Cine va afla, îți aua că hostul nu mi-a lasă să bag cadrurile. Nu te lasă telefonul a dar un rebeliune și nu te lasă să dai cale. Gata, mi băgai tu cadrul, tora. Ți-a tras, mă. Ghini, tini ți-a dar, cum ești? I s-a dar pit că să bă. Așa? Neora să iau fără pas prăcăpări. Ți-a dar cu ele, vrei să le vinzi de apoiații? Ți-a dar cu căpările. Așa dranașul al tata, murit du-mi iartă-l. Avea lada și căra oi cu ea. Na. Transhumanța, ți se adrămătora. Da, ți s-a dar ghini hiu piopsi. Casele toate dreaptile avem. Na, cu alegarea plitcă să bă, că este, nu știu ce pățără azi, dar fură trafic foarte mare. Și da, nu reuși să termin ce aveam de adrat și acățăm tora este ghini că avem zoom-ul să zburăm cum trebuie. Așa este. Ghini că tora putem să zburăm de sim și când o sibă. Tora, eu vreau să te întreb, știu că ai multe activități și multe hobby-uri, am vrem să hurhescu de la țadra știnim șat, țița vuhari, nu știu, stămâna este, meslo este, că știu că dar multul, em sport, em lucru, em dituti. Ți-a dar un lucru, ți-a drași un lucru îmșat, ti hârsi. Mi hârsi foarte mult săptămâna trecută. E fu că mi-a drai cumva ziua de an. Mulți ani! Mulțumesc! Hai, stop! Da? Și mi-a drai ziua și ți-mi bucură foarte mult. Este că toți care vineră simțiră foarte ghini. Eu neglici de foarte mult timp pe energie pozitivă, adică mas ibă vără neuros. Eu nu prea voi șed cu el, mas ibă neuros. Așa că dacă are energie pozitivă, pentru mine este foarte frumos și șed acolo, locul acela. Și toți distrare, toți simțire ghini și cumva și mi bucurai foarte mult că ni dea de ridic energia lor. Tine de tot n-a fost și cu energie pozitivă și lucrași niham la tine, de partea asta. Mai cumva, este la noi toar mânami un concept extrem de vast, asta cu energia pozitivă, tu au energie pozitivă. Nu, la noi este cultura parălui, dar cumva o descoperi eu ușor pe parcursul și cumva intră în acord cu țihiu eu. Că eu cred că este mai bun lucru de oricare. Nu încearcă să adară contrar lui. Pentru că el are niște date, da? Din ADN are niște date. El este mai bucuros, mai trist, mai nu știu cum. El mai simtă pe calea pe care el este, lucrurile va zină într-un echilibru. El masibă un om bun și să încearcă să adară rău, nu va iasă. Că nu este așa. Sunt niște date care sunt foarte clare. Și cumva, cu vârsta, cu maturizarea, cunoști oameni, ai experiențe, știi, mai buni, mai rali, tine începi să dai seama, eu te situezi. Și pui pe drumul acela. Dar e o muncă în spate, o muncă foarte, foarte grea. Și eu pistipsesc că este mult de lucru, tot mi-nduiam chirolo este că ca fi un are lucruți
vas la dar magini, i nu știu, cum ți iasti natura, care iasti cam zburător, care iasti cam misticat, care nu. Și știu că cam toți din noi vrem să dăm țiva magini. Și mi-am întrebam cât largul putem să ajungem, nu? Un care nu iasti zburător, zicem, poate el să lucrează, ma pot să ești mult zburător de anda erai aici zburător. Eu zic că oricare poate să dară oricare. Oricare om poate să dară oriții. Mă rog, Torana, știi cum este? Ca să-i pilot de avioane de luptă, tine trebuie să ai niște date. Adică trebuie să reziști la 9G. Noi oamenii rezistăm, zicem, nu știu, 4-5G sau cred că chiar mai puțin 3G. La 3G să iei blackout. Înțelegi? Dar acolo sunt niște date. Dar tine poți să te antrenezi să adară ațele. Eu cred că marea problema noastră și a românilor în special, că de asta zburăm, este capul. Capul nu faci. Tine poți să adari orice vrei tine. Problema este că tine in cu niște date, cu niște... Tine in ca o năcheatră care nu este șlefuită. Părinții încearcă să te șlefuiască, într-unele situații le-a dat ghini, într-un altele nu le-a dat ghini, dar, per total, tine in ca o năcheatră. Da, poate, tine din cheatra aceea poți să adar ți vrei tine, poți să adar bicicletă, poți să adar săgeată, cap de săgeată, poți să adar ți vrei tine. Problema este că orice adar tine, este la un moment dat să ajungi la un nivel la care tine să te simți ghini cu tine. În momentul în care orice adar tine, nu te simți ghini cu tine, nu știu, cu părinții, cu frații, cu iubita, cu înveasta, cu mucana. Problems? Problema este că tine trebuie să bași și ciorul în prag, să-i sarpu și ți-ai de zis. Și să dar lucrurile cum trebuie. Evident, a zburăsc într-o direcție pozitivă. Tora, ca fi un cum și asti bun el. Așa de seama mai. Și nu știu de acord. Așa este. Șghiniduța. Pe noi ți piste că n-anchiadică niham. Te esta că ne minduim multul la ți să iasă a rău, nu ne minduim la ți să băghini, că nu him optimiști să. A esta n-anchiadică? Aua sunt mai multe concepții, pentru că tine poți fi optimistul, dar în același chiros și fricos. Tine poți fi sarpu, dar în același timp poți fi, nu știu, poți să ai o problemă la cicior sau poți să ai ceva care nu te lasă să adar lucrul acela. Eu, din ții concluzionai eu până ora la 31 de ani, eu cred că problema este capul. Adică de acolo îți duc tutii. De acolo mă-ți ținu trebuie, nu ai grijă de corpul tău, concept care se inventă acum 2500 de ani, nu? Mentosana Ingorboresanu, adică nu-i ca și cum nu știm, înțelegi? Yeah. Lucrurile sunt tu, tine doar trebuie să le cafță. Normal că mă așeți pe cheatră în afară și va să zburăți cu tanti nuța de hoară. Evident că va să avță lucruri, ți-a dară tanti nuța. Tora, m-ați vrei să avansezi, contează foarte mult tu, scuze, de hagilarea mea sună care. Tot te sună lumea, te sună toți. Ți s-a dar vas, le dau energie pozitivă. Tora ți ziceam că ne fugi ideea. Ziceai că are angreacă mult cu care zburăște. Poți să zburăște cu un om, lipsește să vezi, poți să înveți de la el, ama vas vezi de tine vrei mai mult, poate, nu? Vrei să capți pe alt om, să înveți mai multe. Tora ca procentul, probabil 80% din oameni, de un eșantion de oameni, ei nu vor mai mult. Ei sunt ok cum sunt. Noi, Tora, că este și conceptul ăsta, știi, cu Instagram, cu tu ți vedem, cu Shiny, cu nu știu ce. Mă, nu toată lumea trebuie să adară mult. Că dacă tuți ar fi ițră, înțelegi? Care v-ați muncească? Știi? Adică trebuie să avem zugrav, trebuie să avem și doctori, trebuie să avem și oameni care nu adară ceva, care la un moment dat lăini unii idee genială. Lumea trebuie să bă pestriță. Noi tot zburăm cumva
de alții, dar de fapt zburăm din noi, știi? Când ne referim. Ideea este că mas vrei tine mai multul, când vrei mai multul? Când nu-ți convine situația în care e, nu? Vrei mai multul. Sau vrei diferit. Poate nu hibă mai multul, poate să hibă mai puțin decât ai tine. Dar tine, instinctul uman este n-ai mai bun ceas, n-ai mai bun lucru care să spune iuhi. Dacă tine simți că nu higine acolo, nu știu, tu în cameră, intră și nu-ți place energie, nu e ok. Trebuie să fugi. Dacă simți că prietenul tău nu e ok cu tine, nu ședzi, fugi. Pentru că ședzi acolo, nu-i ghinit tine. Adică instinctul e foarte ghinit, dar trebuie o muncă ca să dai seama țiva instinctul, că și ați e altă problemă. Așa este, tine de să ascultăm de boața dinăuntru, că te cafi un zâți, boața dinăuntru ți lipsește. Boața dinăuntru. Dar nu boața altora, boața noastră. Așa, și nu este lișor să asculți, soavță, să asculți, să o chicăsești. Prima dată trebuie să dai seama că e acolo, dar poate trebuie soavță și dar poate trebuie să decodifici ți-ți. Că practic este un instinct, nu este clar, nu e un mesaj pe Instagram. Trebuie să dai Тут зацем миндуяра esta, нихам cât psihologie, și cât cum este omul, și cât cum lipsește sim. Asta gini dit zânata ta de actor și că te interesează tața ta draș actor. Care fu prota? Prota să băgași întrebările astea și după aia zicești, m-a gândit să-mi dar actor, să-mi dar tatrin, că acolo poți să sap mai multul problemele astea. Și vine prota actoria și după aia zici, Nu, prota vine voiam scântul, după vine actoria și după cumva încercai să implementezi ideologia macedonească, că de fapt despre asta este vorba. Încercam să bag Sadar după cum Adar armânii, cum gândesc cu armânii, în societatea în care eu eram. Și crezi? Mi-a godit cu narea de stol. Pentru că nu funcționează. Cât ți vrei tini sadari, pe modalitatea asta, pe minduarea asta armânească și nu sui disa cu lumea ta creativă, de actori, de actări, de artă. Nu neapărat că nu sui disea cu mine, nu sui diseaști în general, dragilor. Nu mai ascultați chestiile macedonești, sunt rele, nu. Tora zburăm de 80%, nu zburăm de educația clasică, nu fura, nu adară familia de arșinii. Noi zburăm din lucrurile acelea, știm noi din care zburăm. Cu armână, cu că masiv armână trebuie să nu știu cum. Și toate concepții care derivă de la chestia asta. Ceea ce este practic în societatea în care noi him, problema este că nu funcționează. Că noi masă eram tu în hoară, cum sunt evrei, da? Ei sunt acolo în Israel, funcționează la ei acolo, că ei sunt mulți, sunt tuți. Așa. Ei funcționează la ei acolo că sunt mulți. La noi care him 40.000, nu funcționează. Și mai ales în București. Și faptul că tine implementezi la copii, vorbim și de parenting-ul ăla, da? Faptul că tine implementezi la copii anumite, stai să-l dau pe Mucan mai sună la parte. Mă, ți vrei, mă, simți tu cador? O să-mi iau chefirul. Așa. Care să știi, bă, și să zburească cu noi, putem să adrăm și moabeti mamari. Bună seara! Ne-au toți macedonii, să știi. Da? Da. Ce problemă. El este instructorul meu de jiu-jitsu și a stat între macedoni și știe. Oh, țigini, super, super! Da, pentru că jiu-jitsu nu se termină când pleci din sală, se termină când îți rupi piciorul. Da, așa și termin ideea, dar tora și apoi zic și ația. El îngăldesește macedoneaște, să știți. Țigini, bun. Pe nu avea cum. Da, deci, practic, dacă tine implementezi una cultură copilului, da, el când va seasă tu lumii, va-și da seama că ația nu funcționează. Și atunci încep frustrările. Și onghi de seama că nu funcționează și o schimbai. Simplu.
Bun, ai dici știni că este un tot noi este ca un turli di joc, ca un turli di tango. Arami sa dici învița știni, dici duchești să tu lumi, știi, vezi că lipsești să mai alexești, ți ghini, ți nu ghini, va ca fioară să ne băgăm în întrebările astea. Corect? Întora că vini soțul tău care este instructor de jiu-jitsu, Da. mine vreau să te întreb, zăiniheam cum te cățaști să darea hânti turli de sporturi și cum ajunsești până tu Sony la jiu-jitsu, ama nu a hurhiș cu jiu-jitsu, a hurhiș cu alții, îmi pare. Nu, eu nu ahurhi cu jiu-jitsu, eu practic ahurhi cu boxul, în clasa 9 drai boxul, după clasa 9 adrai mamu boxul, mi bigai pe Krav Maga, adrai sal în timpul ăla este kickboxul, adrai și kickboxul ca să am vezi, după adrai Krav Maga și cumva Krav Maga-ului meavză? Te-avdu. Krav Maga-ului, că eu nu am zboros ca și maz nu meavză, eu nu am zboros. Te-avdu ghini, am și căști. Eu chiar voiam să iau căștile și nu mai știu unde sunt. Mă rog, dar practic Krav Maga-ului este un sistem de luptă self-defense foarte bun. Problema este că e foarte greu să-l implementezi în societatea noastră, pentru că el este bazat foarte mult pe vătămari, înțelegi? Adică tine trebuie să-l învați pe acela, tocmai de asta dară serviciile speciale a este. Ania e foarte bun pentru filmul, ca niște mișcări de astea care dau ghini, dar apoi eu vrei să adar un filmuleț, pentru că adar foarte multe sporturi, zici, hai să adar un skill demo, un skill pentru skill-urile pe care le-am eu. Știi că e ghini prezință, că știi, băi, adar și de ațea, toată lumea scrie, știi, da, eu zici, băi, hai să adar un filmuleț. Și știam că la Stoica Brothers Fight Academy, acolo eu mai inițiam să adar și kickbox-ul, eu nu prea adrai sol, adică când o ajungi în padi cu scurlo și m-a stivat. Se adar tine în situația mea. În situația țea, adar jiu-jitsu, Brazilian jiu-jitsu. Deci este new wave, nu e jiu-jitsu normal, tradițional. Bun. Și îl cunoscui pe Mocanu Petre. Și ia stai să vedem Masim naș. Nu are nimic bea lapte, că noi nu. Stai în cheamă cu câțoaie. Ne vedem doi. Vă vedeți doi, da. Bun. Da, Petre, nu înțeleg ce înțelegi. Așa. Mie, cu chefir, întorc ce ăsta, că nu ne dau banii ăștia și gata, să nu se vadă firma. Asta nu. Bun. Și eu practic nești la Petre ca să dar, cum să zic eu, ți-ia, măi, arată-i și ănia 2-3 mișcări, că nu, cum e la sol, știi? Și Petre, fiind un profesor, un chihâie, practic, în ale jiu-jitsu-ului, și practic sară cu Marley, da, el zice, da, ok, hai că, ok, adara este. Și practic eu adrai, eu credeam că va să adar câteva mișcări ca să le filmez și practic eu adrai primul antrenament de jiu-jitsu. Și cumva, nu știu cum s-a întâmplat, sigur din cauza lui, că e un profesor foarte bun și are și o energie foarte bună, el mi-a drăzit la jiu-jitsu. Dar nu era Petre, să-ți snack tu altul care party, nu va să atrag, sigur. Pentru că eu, după câtea sporturi, nu mai am răbdare, știi? Hai la grupă, hai cu mulți, hai să adrăm, știi? Nu prea mai am răbdare să înveț chestiile astea. Dar datorită lui eu adar jiu-jitsu. Și tora de la două zile pe săptămână, adar 5 zile pe săptămână. Oho, e da. multul. Da, e multul. Dar îți vezi abdomenii am? N-ai și azi mă discoară. Tipistipsescu. Ma dar jiu-jitsu și nu măți ciocolată și alte glărini, pistipsescu ca și astea, cum să nu? Păi eu voi zbâneți. Da. Ce? Dreapta? A fost. Eu voi să zbânesc 200 de ani. Te-ațea nu mâc și mâc cum trebuie. Că practic eu alag multul pitoraș, alag multul, nu dorm, adică încerc să dorm mai mult, dar consum foarte multă energie, știi? Și mâc.
m-aș prosti, la un moment dat corpul va scade, pentru că nu ai cum și filmare, și ațea. Trebuie să ai un corp foarte armonios, în care tenis poate să reziste la stilul meu de ban. Că găsești de filmări, Pistipsescu, că când ești tu filmare, iti un film, iti serial la televizie. M-aș monitor. Fugi jiu-jitsu. Bun. Când ai un chiro cu multifilmări, cu așa, este zori, Pistipsescu numai și ti minti, nu? Că lipsește să dai tot. Ama este zori știi ti corpul la ti trupul la tău, nu? Cum adari? Ești dip căpăit, Pistipsescu, nu? Eu încerc odată cu experiența, încerc să nu ajung tu situația în care eu căpăit. Pentru că atunci când e căpăit, nervos, supărat, eu te-ți încerc să mențin energie pozitivă, ca dar multe lucruri. Și practic, oamenii câțeni vor să mi vadă pe mine tu anumite proiecte. Că eu am energie pozitivă, sau la televizor, sau acolo. Eu nu pot să neg să fiu supărat, să fiu ațea, chiar dacă fiu supărat. Adică eu mă am un spectacol sau un film, eu fiu bucuros, eu arăt, eu adar nu știu ții, m-ați ne cu fața în pământ că eu am o problemă de acasă, poate ceva grav, eu nu am voie să adar aseară. E lipsă de profesionalism. Adică fură cazuri la actori când aveau pupânii pe masă, muriră, și aveau spectacol în seara aceea și trebuiau să arăt de treia să adar. Adică este meseria, cum este și la doctor, tora. Ok, este o situație gravă cu COVID, dar tine e doctor, tine trebuie și acolo. Așa. Ea și este pistitut, adică sunt niște lucruri care cumva tuieta este suitară, da, dar stai că nu e așa, nu, fix așa este, ca o societate simnă, ca fi un trebuie și adară lucrul la lui. Mas nu și adară lucrul la lui, rezultă România. Cum te castini standards ti uiti un rol? Zicem că lipsești de serat. Nu mi mai mi ba costumul n-ai mai bun să-mi vea de soia. Bun, și te Andrei ti serata, ma Pistipsescu până Sonica și la casting-uri, tu și te Andrei știi casting, nu? Lipsești să te alexești după cum este rolul, nu? De obicei când merg la casting, la anumite castinguri, eu cred că trebuie să mă îmbrac în personaj. Pot să propun să mă îmbrac. Când un personaj, nu știu, este un om al străzii sau este nu știu, ceva care e un polițist sau ceva care are un haină clară, știi? Așa când este doar un șor sau doar o fată sau doar ceva, sau când este doar un șor sau doar o fată, adică nu are un costum clar, atunci am îmbrăcat, nu știu, negru sau ceva care nu iasă în evidență. Și foarte ghini pregătit pentru castingul respectiv. Adică este nici nu-ți mai discut. Și cum te întreți de casting? Pistipsescu că ahurhești de la ghivăsare, nu? Ai un scenariu și îl ghivăsești, nu? Brief. Noi permânești și zicem brief. Așa de să-mi Ini brief-ul și noi după ce ini brief-ul băgăm, adică eu angălăsesc cumva despre sinopsisul, că este un sinonim armănesc, sinopsis. În sinopsisul eu încerc să ne dau seama de este, ea te ajută foarte mult psihologia, pentru că practic tine nu studiezi și psihologia în prealabil, e posibil să crezi altceva și tu cartisibi altceva sau da, și cu experiența este inimioară. Termină-mă. Și cumva când după înveți textul foarte ghini, încât tine poți să-l dai. Dar nu trebuie să fii foarte legat de ți-a învățat știni, adică de modalitatea de cum o știni. Că poate regizorul va suda altfel. Știni trebuie să dai cumva regizorul de fapt, că el ia stimarli. Știi cum e vorba aceea? Am eu un mare. Era un banc, apropo de est, ca să mai șoară de tora. Era paplu, duse cu nipotul lucra la bancă, nu știu mai să știți, lucra la bancă nipotul și era foarte mândru din nipotul lui. Zice, băi, nipoate, ia-mi și pe mine să ved acolo, eu lucrez, tine.
Știi că tu tavza, care mulți angajați, care mulți aesc, îți duci la bancă, îți dai seama, el nu era și el acolo, un ficior. Și cum intră papsul tu bancă, zice, a este care este? E, cum? Nina noastră de tăhoară. Ațel care este? Ver cu noi, pe verde în doilea. Bun. Da, ațel care este? Care si cuscurul ăla tău este fisul. Bun. Gini. Și apoi când o ieși, era una îmbrăcată, dar este care este? Stai, George, stai că tora... Stai, George, că stăie tot ăla când erai tu soli la banco. Stai așa, n-a lăsat, stăie conexiunea, n-a lăsat și când ieșiră. Așa? Băi, eu actor aici un piper, așa, ar mâine fură internet. Deci papsul când a ieșit din bancă, uite s-o întreabă, l-a întrebat de ația ăla care și de-am prost acolo portarul și zice, bă, dar ești tu care este? În negru am îmbrăcat, și care este tu, Niuroslu? Și el zice, nu, e can, e portarul. Nu can. Ia, fătă-i măza mocan, pisitul tu-ți băgară. Da, cea mai tare bancă, care exprimă exact cum știm noi. Deci, Massimo Macedoniu va, siguranță mai sunt doi. Ceea ce este un lucru bun, cumva. Da, așa este. Pisipsescu că andai, taifa mare și să știi veri de al doilea că... Trebuie să-i bazi la taifa mare, trebuie să-i bazi la firma Iuhitini. Nu, andai taifa mare pe zburăști. Ama nu lipsește să-i bazi așa. Pisipsescu că noi tora niheam himalargu de modelul ăsta. Vai cum tricu chirolul, cum iasti bana tu să bă mari. Da. Eu de acord, adică și asta, cumva tricu chestia asta. Cred că fă până acum și tora mai asta îi cheamă, of course, auzi. Dar ce a făcut-i măsa și linghi? Engleza! O măcă engleză. Nu, vorba asta e vorba nouă. Engleza, o ciumăleaște engleza. Da. Iar nu uita ideea. Băi, că nu era câte glume, uite ideea. Da, oricum, a încheia, era. Zătini, feată. Tora, ți zic, eu vreau să te mă întreb, Niheam, de cum se ducheaște și zânata asta de actor dinăuntru, ama nu știu de si vrei tine să ne zici mai multi, nu știu de si poți să ne zici mai multi. Eu mi îndoiam așa că de tot mai eram curioasă, desi actoria de eu o înveți la facultate, eu o înveți când te acați să lucrezi, practic. Actoria o înveți la Mucana este Petre? Suitani Euros. Actoria, după părerea mea, nu cred că o înveți tu școală. Eu cred că înveți anumite lucruri, anumite concepte, anumite baze, cumva este o incursiune, și că nu știu cum e incursiune, parvenește. Este o incursiune în lumea actoriei. Dar eu cred că în momentul în care începi să setezi lucrurile și să dai seama cum sunt, cred că este atunci când începi să adari. Exact ca la jiu-jitsu. Tine poți să adari. Mulțumesc. Tine, hai, Corbe, hai. Nu vrei streț? Te bați trec eu, tora mea. Nu cai. E ca la jiu-jitsu. Tine poți să înveți la jiu-jitsu 3 ani de tehnică. Să știi tehnica, știi cum să știi, ți cel mai bun la tehnică. Dacă nu adar sparring, adică dacă nu te lupți cu careva, încât vezi dacă ți ambiția și tine funcționează și cum funcționează și trebuie să se setează în cap anumite mișcări, să nu te blochezi, etc. Tine adar degeaba jiu-jitsu. Înțelegi? Așa este și la actorie. Tine poți, eu știi câți viețui care mi-am învățat pe mine, nu neapărat că care eu, dar pur și simplu eu față de altul care nu este meseria mea, știu mai multe. Așa este. It's a fact. Dar oameni care nu știu ceva despre actorie, nu merg la teatru, nu adară ceva, mi-au învățat pe mine cum este de fapt actorie, știi? Adică tora toată lumea știe, știi? Glari nu mai sunt, tu ți-l sunt. Așa e, tu știm de tuti, da, uite, eu mă aneg la
neg la jiu-jitsu sau neg la alt sportul sau neg privat un mediu în care nu știu despre ție asta țelor. Eu ajung și la calmitate și la relaxarea necesară încât zic, nu știu, te rog, înveață-mi. Adică nu știu, acolo intervine ego-ul, știi? Măi, nu, că nu pot zic că nu știu. Nu știu. Chiar mai mult timpul mă zic că știu și nu știu până să înveți și să dar, decât dacă zic nu știu, înveață-mi, e mai scurtul, înveți mai unie. Așa este. Așa e și la jiu-jitsu. La fel. Eu tora numai de jiu-jitsu. Muito bine, mai este ceva, un lucru pe care ai mirat tora și m-aș la stat mintești, e logic. Este singurul sport pe care l-a drai vreodată, de care nu voi să termina antrenamentul. Adică salami. Deci salam ăsta nu e salami, e salam, adică pe bune. Nu știi? Verificam. Eu nu voi să termin antrenamentul și cred că despre asta este vorba. Să afli ții, să place ația, încât să dar cu bucurie. Dacă hi poștaș, ația să placă si poștaș. Dacă hi zugrav, să placă si zugrav. Nu să dari ația că ti parați. Iar mâini care mai chispeau. A scos și una vorbă nouă. Notați-o la intrare, la ușă. Acolo a scrieți-o cu marcă. Averea este tu cheptu, nu tu gepi. Așa este. Știu, te-ați ai inventat. A esta o știu și de tot, na? Eu aqui că si după ce mai crescut niheam. O aqui că si când cumva ne dă seama că e un pic mai diferit pe zona este, pe energie, pe sibă un pic de echilibru. Mi-e plăcut echilibru, adică eu ca nu are nu mergi beat cu mașina sau nu adrai lucruri de astea, știi? Nu că zui în padi când iubi, adică nu prea fuia, adică nu prea adrai excese. Și cumva mi-e plăcut, ca și eram eu, mi-e plăcut un pic zona este de Tu Messi. Da. sus. E tu Messi. Nici prea, nici foarte. Mi-e plăcut cumva și ne-și construi pe partea asta. Asta va ști, să zicem, cum să adar bana. Am pestipsescu că pe partea de zânati, de job, de actorie, pestipsescu că nu vrei să stai tu Messi, că vrei să adari n-ai magini ți spate, că Da. alte tulei nu ies lucrurile. Adică masiv, dar cumva și oamenii controleze ego-ul. Cât se, că nu ai cum să le adari pe tuti chini. Adică sunt unele roluri eu pot să adari, sunt unele roluri eu nu pot să adari. Adică, cât putu știi în momentul acela. Dar este nu înseamnă că tine nu trebuie să dai depui toate diligențele ca să iasă rolul acela. Dar se poate întâmpla ca tine să adar tu, ți poți tine în momentul respectiv și să nu ți iasă. Ația e o frustrare foarte mare de un actor. Să adari, să te chinui, să ai toate datele și să nu ți iasă. Că poate de ieșit iasi, ania punctul rai ieși cu foarte multă muncă. Adică nici nu-și imaginează oamenii care nu știu, nici nu-și imaginează câtă muncă este în spate. Din un rol sau ceva, sau la câte lucruri renunțai ca să adară chestiile ațeale, câte nopți nu dormi ca să ved cum sunt oamenii, cum adară, cum nu știu ce. Dar important este că iasă. Dar poate nu iasă, nu neapărat de tine, poate nu iasă de ațela cu camera, de regizor, de montaj, adică sunt o atâția factori încât este foarte greu să scafti un adres. Tot mi-a sună de hagilarea. Da, sună toată lumea. Tora, mi-minduiam și la ți destini că pare și că nu ai atât mult putere, control când ești actor, vași, să lucrezi cu ția dar alanță, tine poți și să lucrezi cu ția dar tine, pe cumata ta, cu rolul tău, ama nu poți să lucrezi tu locul ațiluiții Andreea cadrului, tu locul regizorului, lipsește să bazi pista pe ei și să zici, bun, eu adar ți pot, ei adar și o-ți vedem ți-a seasă. Ama tine știi când lucrezi că va seasă ghini filmul cu tot
i că nu va să ghini, poți duchești că eu adar ghini ama ți va să nu va să bun sau va să bun. Uneoară cu experiența, reușești să dai seama dacă regizorul acela știe țițeții sau nu știe țițeții. Să dai seama dacă acela care băgă camera știe subagă sau nu știe subagă. În general, îți dai seama dacă ei sunt profesioniști sau nu. Eu personal am un mare problemă, adică dacă intru într-un mediu sau un lucru la film sau la teatru, eu nu sunt un profesionist sau eu adară lucruri, adică lucrurile este cu profesionistul, nu este ca și cum știu doar eu ți este profesionist. E un cunoscut comun, toată lumea știe ce înseamnă, cum trebuie să adar ghini și cum nu trebuie să adar, că nu vrei tine sau că nu ai experiența necesară. Toată lumea știe este. Și când observ că lucrurile nu sunt cum ar trebui să fie, pur și simplu fug, alag, plec, adică nu share, pentru că eu pot să adar de Oscar. N-are importanță. Ma tine valitai da poa sau nu adari cum a zburăm sau a schimbi scenariu sau adare ațealii, eu lucrai degeaba. Într-adevăr, adică nu ca fioară spot. Uneori poți să adari, alteori nu poți să adari. Depinde foarte mult de situații, dar oricum încerc să adar numai lucruri care ne adară plăcere. Pistipsești când zicem că mutrește un tiner actor teatrin care are 18 ani. Pistipsești că când o ahurhești, poți să stacați tine zici, nu, stai, cu asta nu voi să lucrezi, când da filmul acel, eu voi să dar țiva cama serios, așa, voi să dar, nu știu, Shakespeare la teatru, sau ia stima ghini când o ahurhești, zici, măi, hai să dar și țiva, zicem, cama simplu, cama, zicem, fără pretenții și după aia va screască. Va să dar teatru sau film? Sau orice? Așa este, o întrebare bună. Tidauli, cum lipsește să le alegi? Eu cred, scuze-mi, eu cred, și la mine în familie m-aș zbos. Eu cred că este vorba, deci masa zburăm de armonie, problema aia este că nu sunt foarte multe proiecte. Și nu poți să adari nasul, știi? Adică eu cred că pentru careva care este la început, eu vai zic să lasă, să apucă de altceva. Că este o meserie extrem de frustrant, foarte frustrant. Dar masa apucă, adică să apucă și să aibă chemare. Adică mă zic, băi, este țivo, eu știu sigur că este, bă, s-o adar. Mas nu adară, adar că cam parați, că nu-i problemă. Nu, adară că o adară degeaba. Adică trebuie să ai un tării și trebuie să-i sarpul cu tine foarte bine. Ca altfel, se va nu Câte pistipsești că eu pistipsesc că are actori care sunt mult buni, ama nu sleagă lucrurile. Ei sunt buni, ama nu știu, nu sui disiră, nu sligară lucrurile și nu lucrează. Cât se pistipsește că asta și că pare nihiam că nu este când nu este budichi. O secundă. Cât va să-și întreagă George partea lui de tehnică, pistipsește că ți vreau să zic că tu vizuia este situație tu multi zânăți, zicem, când tu ai oameni mult buni care au, zicem, ignitorul ninti și pare că va le iasă lucrurile ghini, ama sfații cum sfații și nu e asta și că altul om care nu avea hântă doar de la natură, de la Dumnezeu, de la Iosibă, ama lucrează mai multul, îi ies lucrurile. Cum vezi tine statul lumea voastră de actor? Deci eu cred că e asta și, repet, asta este doar părerea mea, pe care o împărtășesc cu și alții, dar mai sunt și alte situații. Dar în general, de țivițul eu pântora, sunt foarte mulți actori talentați, mai talentați ca mine. Mult mai talentați. Pe adară, eu poate mi chinui 3 zile, el o adară în secundă sau ceva. Adică mi ceartă cu scriu. Te încaci lumea pe sucachi, nu-i ghini. Că nu băgai, este cum îi zice, mă bani.
Problema este că eu îmi dă seama cu adevărat cum este actoria în momentul când începui să descoperi tu mini, când începui să lucrezi, când începui să avansezi, să pui mai mult, să dar mai onia, să dar mai ghini. Și tuta este, fu doar 20%. 80% fu muncă. Dacă tine nu te trezești de dimineață, dacă tine nu te tahina, dacă tine nu te duci să adare, să ai grijă de corpul la tău, să ai grijă ți mâți, să nu chiar foarte multe ori noaptea, că tine mai chiar ore noaptea, ziua nu mai e bun. Se trebuie, după o vârstă, ți trebuie una săptămână să te refaci. Și ca în oară nu v-ați mai refas tine somnul la țelul. E chiruti, te afectează. Prea multă băutură, la alte lucruri, alte fărină, ce mai adară ei. Problema este că ca să poți să ai randamentul pe un termen lung, trebuie să muncești foarte mult. Adică, eu știu câți vrea de ha-ha-ha, hi-hi-hi, dau glume, dau cărți. Pare lișor din afară. Este foarte greu. Este foarte greu pentru că eu nu mai ieșit un club, cred că nici mai știu de când. Eu e un caz special că nu-mi place neapărat, dar nu am mai este, știi? Adică eu prefer să dar alte lucruri, prefer să dar sport, prefer să dar ațea, masa uite, am avut ocazia pentru un film american care urmează să iasă, Violence of Action cu Chris Pine și Ben Foster, am avut ocazia să adar tir sportiv. Adică nu am avut ocazia. De fapt, că este voi să explic. Eu nu adrai tir sportiv că ne dea de ei parat să dar eu tir sportiv, zisere. Nu. Ei ne zisere acelui rolul. Rolul acela, personajul știa să tragă cu armă. Era Navy Seals. Măi, acelua, din somnul m-ați luat scoi, din pușcă, adică te vată, mă lași tragi non-stop. Eu cum puteam zneg fără să știu cum să trag? Și mi-a apucat de tir sportiv. Cu armă, adică lucruri de care îi dai, bani ți le dai, tine doar trebuie să iei, să-i deschis. Și ca actor trebuie să-i deschis către orice. Că altfel nu ai bană lungă. Altfel, alturile scare, ți doar ai tine scare. Da, că tine poți să ai doar, dar dacă nu fructifici, dar business. Mutrita asta de lucru, lucrul este lucru și lipsește să luăm ghini. Ai stat să ghini și de taifa ta, de la părinții tăi, că știu că părinții tăi lucrară mult și că lucra și știni și fratele tău lucrat de nicți. A fost greu. A fost la muncă. Nu, mi-s că nu ei vă băgară, mi-s că și voi vreați. Nu, ai mei, tata lucrând, Petre lucră în construcții, tata lucră în construcții foarte, foarte mult, mama lucră și în Italia, dar poate toată familia, dar poate vine la adrar business, nu știu ce, dar tot în construcții. Și cumva eu vara mi plictiseam și nițeam acolo, dar exista cumva este coloana este, știi, masa adar un lucru, adar îl ghini, nu? Exact. Adar de zații ori. Exista lucrul ăsta. Și pistipescu că voi că știi nici fratele tău vai că-l vizut, vai luat și voi tu minduiara voastră și cum este un lucru bun, vai ținut, că tu zburăm de ți țini și ți alași, de ți înveață, taifa, de ți înveață ți în vârliga de tine. Da, unele le ținum, altele nu le ținum, da, știi cum este. Sigur, lipsește să le alegi. Eram curioasă când ai o experiență de lucru tuxani. Aceea ți-ari harima multu, i mapțân, nu că ți-ari harima multu, i mapțân, este pur și simplu altă turlii. Cum este experiența tu zănata ta tuxani și cum este când lucrezi aua? Eu lucrai și tuxani cu neprofesioniști, să lucrai și tu armonii cu neprofesioniști. Eu cred că acolo eu sunt mai mult separați, lucrurile sunt mai profesioniste. Nu neapărat, dar în general, acolo e vorba de parați mulți, acolo e vorba, eu v-ați vindu filmul ăsta și v-ați iau de 1 euro, v-ați dar 2 euro. Acolo, da, acolo nu imnă cu minteri. La noi,
la anumite proiecte imne și comentarii, că nu sunt parați, că nu-s vindu, ca și este. Noi nu avem industrie de cinema. Noi avem așa câteva chestii. Îmi dau filme adrate. Nu este industrie, cum este în Franța, cum este în Ungaria. În Ungaria dar, nu știu, 250 de filme pe an. Tine să dai seama 250. Noi adrăm zați. Pentru că când va să îngăldesească toarmănii că cultura este în naima mari lucru de promovare a unei țări. Cultura este, nu este altul careva. Tine câți ani în Franța? Ca o cultură, nu? Sigură. Păi da. Câți ani în Italia? Ca o cultură, că ei nu demolară cum îi zice, Coloseum. L-au ștora. Deci ei adrară parați la Coloseumul din 1900 pântora de am cumpărat 2 Rome. Știi? Adică cultura să aduci țara pe un anumit nivel. Mas noi cultură, cultură, sport. Aia este sunt. Și sănătate. Manul ai pestea, se va lua. Este. Tora n-am pe stradă și vizui tineri, băi, foarte grași. Nu, foarte grași. Foarte. Vine careva dit una țară, nu știu ce țară era. Și zice, băi, eu am mai fost aici la voi și în 90. Știți, față cu noi. Băi, dar nu vine să cred. Aici femeile arătau extraordinar de bine. Și acum, asta nu înseamnă că tora dacă hincheamă mai plinuță, e problemă. Nu ați e problema. Problema este că nu adar sportul, că nu-ți mai adară sportul, nu? Problema este că nu mai ai grijă de tine, problema este că măți tot felul de chestii. Adică e un cumul de probleme. Lipsește să știi cum să băneți bana și până tu soni partea asta de cum ești să tini numai și să zicem tu emoții, tu minti, cum ești să tini și tu trupla tău. Lipsește să ghini și acolo că de multe ori nu știm cât mult tu ne influențează. Că a avut și una ziua, eu nu dorniși și apoi zici, măi, dar cât se țiva nu mi hârseaștează și înghini să mincași cu toată lumea. Păi ți-hine să încaci că nu dorniși, nu are țiva. Că nu dorniști, ține să încaci că de exemplu, mas nu mai mânți zahari, care este foarte nasoală, da? Pasi altul om după 3 zile, mas nu mai mânți zahari. Tine mă bați tu ziua dulciuri cu tine. Dar poate zici, da, eu fiu frustrată, că ți-l am gândit să gândit grasă. Păi, mă măți, că te iași. Știi? Adică, tora, hai, simți realiști, nu tu ți-au probleme de sănătate care sunt tu. Nu tu ți-au. Adică, trebuie să aibă un echilibru între minte și corp, așa să mai zici, doar acum 20 ceva de ani. La tine, tora, tu chiroloestu, zicem. Ținu țari hari, nu știu, la ți lucrezi, nu fizic, voi zic la ți lucrezi, tine tu bana ta, sunt dreptă, tu chiroloestu. E asta și una problemă, la ți te minduiești mult, tu chiroloestu? Socialii, de cum este caracterul tău, este vără lucru la care te concentrezi, să-l alexești, să-l dar mai bun? Sau pur și simplu vrei să-l dar mai bun tutiși? Vrei mai să sănătos? Atunci când ved că poate avea în reacții greșite, poate zici ceva care nu chică ghini la altă persoană, eu am încercat să ne dau seama că ți-e zici ațea, adică ne pe hir, știi? Și am încercat să nu mai adar, dar nu neapărat să nu mai adar față persoana aceea, nu adar lucrul acela, îi dau seama că ți-e zici. Că noi de obicei când zățem lucruri arali, noi le zățem că chim frustrat, știi? Că mas nu avem niciuna problemă și nu ne deranjează, nu vă zățem lucruri arali, vă fi bucuroși. Așa este, când toți sunt bunii, tu bana ta, când tu te hârsești și nu ai probleme. Așa. Ved că avem una întrebare de la Flori Costa. Zici, cu ții actor cunoscut, Xen, va-ți aibă Haris Jots tu ideal film, care poți tine să alegi. Un actor Xen ți țari Hari. Aia și ceva, vără model? Tu-ți neau Hari, nu, ca nu are, nu, cum să am model? Modelul meu e un mini. Eu voi știu ca mini. Și Petre, îi cheamă, model la pe jiu-jitsu. Ți va George Sipă când a Sipă mari. George, când o asibă mare, va asibă George cu centură neagră.
Și bă, și vără tresii roșii acolo. Da, nu, eu nu am modeli, nu am ceva de genul ăsta. Eu încerc să iau eu mai bun, Coffee Juice, să dar maghini, îți dau energie bună la pația care ne dau și ania, ca și este, ca la piață, brânză, dar energie pe bani. Banii dai energie, le dau și eu, nu ne dai eu, așa dar la robinet și gata. Aqui que sim. Nyari Hari, cum că tine ahântă energii și este mare lucru și tu, Chirolo, să țini mindoiara bună. Tora, George, noi na pruchem de bitisita moabetia noastră și de arată noi avem 3 întrebări scurte, tu bitisită. Okay. Maș 3. Amaș curti. Vreau să te întreb de ai vără zbor, un zbor armânescu, țițarii Hari n-ai mai mult ațeia. Se pare că zborul ăsta armânescu exprimă ceva mult ghinii, nu știu, țara ațeia Hari. Nu e un zbor, e o expresie și cumva e. Tora! Tora! Nu știu să chem, eu nu like Tora. Aia este Cariniari Hari. Și fă-ti defi, îmi place cum sunt. Fă-ti defi. Bun. Ai vără măcar armânească țițarii Hari? Da. Piperchi cu caș. Pistipsescu că nu para sunt tu dietă. Cum? Pistipsescu că nu para sunt tu dietă, piperchi cu caș, nu știu. Că ce? Ba da, sunt tu. Cumva eu măc caș la fiecare masă. Nu există la mine cașul. Dar nu ați luat de armâni, ați luat de Sibiu. Corecție. Bun. Și asta de întrebare, desi ai vără cântic armânescu, țițarii Hari ația n-ai mai multul. Avzăi că neșa seara, că lumea zboraște, că una feata rămână, cu xen și orsare se aști. Și aici vine ceva rău, fiat. Ceva rău. Nu potu spistipsescu, ți-iasti tu mintea ei, nu-ți minduiaști și creta la mărață părinția ei. Mi-a băgat lumină. Deci ăsta mi se pare, ăsta și cum că un cântec era din Ifcior când o iaram, pitu bornă, juca mana noastră în crește așa și în zățea. Voi ficior când scrișteți mări, angătanți nu aveți scripări, vără feată mă scăftați cu mocaniți nu alăgați. Nu știu cânticul ăsta. Când o aseși legione seara la plimbare, vaința zborăși să cum era chimari. Țelți-l-o armână, bânează bană bună, țelți-l-o mucană, pisufli și arăra. Nu știam. Deci n-ai cum. Nu, la un moment dat când au scos cântecile, eu îmi place cânticul armânescu foarte mult, adică eu le știu cam pe tuti. E foarte puțin care nu le știu. Acelei care nu înșere de țertan, știi? Dar în rest le știu pe tuti. Și la un moment dat, cumva și mi mai minduiesc cu țițâc cântecile, știi? Și mă aședa și arăgeau, uite-mă ce ne-a trecut lor în cap. Chestii care funcționa la 1900, știi? Dar nu mai funcționa. Știu că, deci mi-aduc eu aminte un video, îmi pare că și cântași un cântic cu Teo Calagiu Garofil la unul primăvara armâinilor. Îmi pare că asta e lui Cârliglu șcutâmbarea. Și ațele un cântic. Acela a fost cânticul cu care eu începui chestiile astea, cu cântatul, cântam pe la anunțe. Nu știam că cântași și pe la anunță. Păi cum crezi că mi-a dat în paradis de veară? Așa este. George Haristoti Chirolatoș, că și tu să-mi dau o lucrădiții, lucrezi tine știi, diții, achitisiști bana asta. Iar mânami tot dau te. Haristo multu. Haristo și snabzăm cu ghini și sunt sănătoși. Așa este. Tu chiar o să simt sănătoși, să avem cu ghini. Și Haristoșa mutritorilor, că mutrire la moabeti și Haristoșa soțului tău care este chihietul jiu-jitsu. Chihietul jiu-jitsu. Ăsta e gen chihietul e ăla care avea grijă, deci tu aveai oi, eu aveam oi. Nu, tu aveai oi, fratele meu avea oi. Și ce-am, da, era mai șmecher, ai înțeles? Dacă vă iau oile voastre și mă duc eu cu ele. Era barosanul satului, cum ar veni. Era naima mare, naima bună. Era ăla de care. Adică nu era oricine. Chihie.
Chihie, că învățăm un zbor nou azi, așa că este o bună știmutritori, chihie, care nu știe să-l înveață. Corect. Mă bucur că am vorbit și Haristo. Bine. Haristo, George și Haristo și-am Seară bună. Seară bună. Care în ascultare. Ciao. Seară bună.